Ce măsuri fiscale își asumă nou guvern Bolojan? Haideți să vedem care e faza. TVA-ul rămâne la 19% și nu va crește la 21%, așa cum era vehiculat în trecut. Însă, cel mai probabil, se va renunța la cota de 5% de TVA și vor rămâne doar două cote de TVA, cea de 9% și cea de 19%. Însă, TVA-ul pentru produse alimentare și produse farmaceutice va rămâne la aceeași cotă ca în prezent, anume cea de 9%. Totuși, nu putea fi totul doar lapte și miere. Dividendele vor crește la 16%, iar cei care vor obține venituri din activități precum închirierea proprietăților pe termen scurt folosind platforme gen Airbnb sau Booking, sau cei care obțin venituri din jocuri de noroc, cryptocurrency sau bursă, vor fi și ei taxați. Totodată vom vedea impozite mai mari pentru proprietăți calculate în funcție de valoare de piață a acestora, iar anumite scutii de TVA din cadrul tranzacțiilor imobiliare vor fi și ele eliminate. Nu în ultimul rând, vom vedea majorarea taxei de rovinietă și introducerea unei noi taxe ecologice pentru marfă, calculată în funcție de distanța parcursă de aceasta. Urmărește dacă vrei să afli primul care e faza. Eu sunt Cezar Petrescu și mă înclin.